La școală ni s-a spus o poveste simplă. Romanii au venit, au văzut aurul și au cucerit Dacia. Dar dacă acest adevăr oficial este doar poșghița unei realități mult mai tulburătoare, documente antice și cronici de mult uitate sugerează că Roma nu mărșăluia doar spre niște mine de metal prețios. Imperiul se confrunta cu o amenințare pe care nu o putea înțelege. O forță care nu stătea în ziduri, ci în spirit. Astăzi, privind dincolo de mituri, descoperim de ce cei mai mari împărați ai lumii se temeau de fapt de lupii dacici și ce anume din cunoașterea lor trebuia distrus cu orice preț. Suntem în anul 101. Împăratul Traian, unul dintre cei mai capabili strategi ai antichității, face un gest care șochează senatul. El mobilizează aproape o treime din întreaga armată a Imperiului Roman pentru o singură campanie. Peste 150.000 de oameni, legionari, cavalerie, trupe auxiliare. Istoricii militari confirmă: este cea mai mare forță de invazie concentrată vreodată de Roma împotriva unui singur inamic barbar. De ce? Dacia nu era un imperiu vast ca al parților, era un regat de munte. Și totuși, Traian știa ceva ce noi am uitat. Decebal nu era doar un rege, era liderul unei civilizații care refuza să joace după regulile Romei. Primul mister este cel al pietrei și al stelelor. Priviți Sarmizegetusa Regia. Ipoteza multor arheologi contemporani este că acest loc nu era doar o capitală, ci un computer astronomic uriaș. Soarele de andezit are o precizie care i-a lăsat pe cercetători fără răspunsuri clare. Cum au reușit acești barbari să calculeze ciclul de 13 ani al planetei Venus sau să creeze un calendar mai precis decât cel iulian folosit de romani la acea vreme? Faptul este cert, dacii posedau cunoștințe de matematică și astronomie avansată. Mai mult, logistica lor pare desprinsă din viitor. Cum au transportat blocuri de andezit de tone la peste 1200 de metri altitudine prin păduri virgine? Această stăpânire a ingineriei sugera o organizare socială și intelectuală care speria Roma. O elită de tarabostes care gândea în milenii, nu în decenii. Dar nu tehnologia îi făcea pe legionar să tremure înainte de bătălie, ci ceva mult mai profund: absența fricii de moarte. Istoricul grec Herodot scria cu secole înainte că dacii se cred nemuritori. Ei credeau că viața de aici este doar o scurtă etapă, iar prin moarte se întorc la zeul lor, Zalmoxis. Aceasta nu era doar o religie, era o armă psihologică devastatoare. Imaginați-vă un soldat roman care luptă pentru soldă, pământ și pensie, înfruntând un dac care se aruncă în luptă râzând, convins că moartea este cel mai mare premiu. Acesta este adevăratul motiv pentru care, după cucerire, romanii au ras de pe fața pământului templele dacice. Trebuia distrusă rădăcina spirituală. O populație care nu se teme de moarte este imposibil de controlat prin teroare. Și, desigur, rămâne misterul aurului. Dio Cassius, istoricul roman, relatează o scenă demnă de filmele de aventură. Înainte de cădere, Decebal ar fi deviat albia râului Sargetia pentru a îngropa un tezaur colosal, ucigând apoi toți sclavii care au participat la lucrare pentru a păstra secretul. Romanii au capturat, conform cronicilor, 165 de tone de aur și 330 de tone de argint. Este o cantitate atât de mare încât a salvat economia Imperiului Roman de la colaps pentru un secol. Dar legenda spune că acesta a fost doar mizilicul. Grosul comorii ar fi rămas ascuns, protejat de ritualuri și, spun unii, de blesteme. Să fie o coincidență că mulți dintre cei care au descoperit tezaure dacice de-a lungul secolelor au avut sfârșituri tragice? Sau dacii au lăsat în urmă un mecanism de apărare pe care aurul nu-l poate cumpăra? Dacia a fost ștearsă de pe hartă ca entitate politică.
dar spiritul ei a refuzat să moară. Romanii au construit orașe peste ruine, dar n-au putut schimba genele acestui pământ. De ce se temea Roma de daci? Pentru că reprezentau alternativa, o lume a libertății absolute, unde moartea nu era un sfârșit, ci o eliberare. Astăzi, cercetăm ruinele și căutăm răspunsuri. A fost tehnologia lor rodul geniului propriu? Sau, așa cum sugerează ipotezele mai îndrăznețe, o moștenire a unei cunoașteri și mai vechi? Tu ce crezi? Tehnologia de la Sarmizegetusa a fost o excepție sau o regulă a lumii antice pe care am uitat-o? Lasă-mi părerea ta în comentarii. Citesc tot ce scrieți. Și dacă vrei să afli ce s-a întâmplat cu aurul dacic după ce a ajuns la Roma, apasă pe videoclipul de pe ecran. Ne vedem acolo!